Bine, ne-am regăsit, dragi prieteni. Știți lucru care mi se pare cel mai absurd? SUA nu mai vrea să cotizeze în Ucraina, cum a făcut-o până acum, are pretenția la 500 de miliarde de dolari, când a dat doar 81 de miliarde de dolari, și crede că are dreptul de a exclude Ucraina și Uniunea Europeană de la masa negocierilor. Cu toate că țările Uniunii Europene, așa cum știm, așa cum s-a văzut în ultimul timp, au dat peste 100 de miliarde de dolari, atât individual cât și însumat, iar Ucraina are pierderi și sacrificii care nu pot fi cuantificate, dar doar pierderile materiale și cheltuielile de război depășesc de 10 ori ajutoarele americane însumate la un loc. Asta mi se pare de cel mai mare prost gust, de neam prost, ca tu, Trump, să vii și să sar Europa și să sar chiar Ucraina din schema negocierilor, să te întâlnești peste capul lor, peste capul ucrainenilor, mă rog, să te întâlnești, să discuți la telefon cu un criminal de război și să legitimezi astfel. Să-l legitimezi pe criminalul de război Vladimir Putin. Donald Trump, halal apărător al lumii libere. Ziua 1087 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 14 februarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 855.480 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi pe frontul din Ucraina. 1200 de militari, 17 tancuri, 16 vehicule blindate de luptă, 81 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete și 3 mijloace de apărare antiaeriană. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În timpul unei conferințe de presă la Casa Albă, președintele american Donald Trump a anunțat o întâlnire a înalților oficiali americani, ucraineni și ruși în Arabia Saudită, programată săptămâna viitoare pentru a discuta modalitățile de a pune capăt războiului din Ucraina. Iată, Trump sabotează Uniunea Europeană din nou, neanunțând reprezentanții Uniunii Europene, pentru că Uniunea Europeană, așa cum v-am spus, este forța economică care a plusat cel mai mult în războiul din Ucraina pentru a ajuta Ucraina. Și lucrurile astea sunt statistici și dovezi, nu le spun așa aiurea. În cadrul unei conferințe de presă în biroul oval al Casei Albe, președintele Trump a remarcat că întâlnirea din Arabia Saudită nu implică participarea sa personală sau a lui Vladimir Putin, ci va include înalți oficiali din ambele țări, precum și reprezentanți ai Ucrainei. Mă mir că i-au chemat pe ucraineni, într-un final, și pe ei, să-i întrebe de sănătate, să-i întrebe dacă dau teritoriile sau nu. Penibil. Și tot sistemul ăsta de negociere cu care Trump vine este un sistem extrem de păgubos, nu doar pentru Ucraina, ci și pentru Uniunea Europeană și mai ales pentru Statele Unite, pentru că veți vedea, China va dori în curând, Taiwanul va dori să se așeze la masa negocierilor și cu Statele Unite ale Americii și să ia Taiwanul. Așa că America is going down. Mâine va avea loc o întâlnire la München, apoi săptămâna viitoare, întâlnirea din Arabia Saudită nu va fi cu mine sau cu Putin, ci cu un alt oficial, iar în acea întâlnire va fi și Ucraina și vom vedea dacă putem pune capăt acestui război teribil, a spus Trump. În 2024, Rusia a produs și reparat peste 1500 de tancuri, 2800 de vehicule blindate de luptă, între care sunt cele de infanterie, și transportoarele blindate de personal, ceea ce a permis să compenseze pierderile de vehicule blindate de anul trecut.
În același timp, potrivit experților, Federația Rusă se poate confrunta cu o penurie de piese de schimb și dificultăți tehnice în viitor. Conform estimărilor Institutului Național pentru Studii Strategice din Marea Britanie, Rusia a reușit să compenseze toate pierderile de tancuri și aproximativ 75% din pierderile de vehicule blindate care le-a suferit în 2024. Experții notează că eforturile constante ale Rusiei de a crește dimensiunea forțelor sale armate și de a crea noi unități exacerbează deficitul de echipamente. Acest lucru poate duce la o lipsă de piese de schimb pentru repararea tancurilor și a vehiculelor blindate. Există o mare probabilitate ca tancurile și blindatele din epoca sovietică rămase în depozitele rusești să fie în stare foarte proastă. Acest lucru ar putea complica capacitatea Rusiei de a compensa pierderile mari de echipamente în 2025 și ulterior. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului spun că rușii încearcă să echilibreze distribuția echipamentelor reparate și nou create între formațiunile noi și cele care participă de mult timp la operațiuni de luptă. Dar iată că Trump vine și îi învie pe ruși care erau aproape pe moarte. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.